Bună ziua, dragi prieteni din RAC! Haideți să vedem la RAC pentru luna aceasta, în august, între el și ea în relație. Ce se va întâmpla în această relație pentru RAC? Gândiți-vă la persoana pe care vreți, o vreți, îl vreți. Haideți să vedem. Racul. Nu prea spune multe, dar acum da. Între el și ea faceți o călătorie împreună, parcă mergeți în concediu. Sau ați planificat o călătorie care nu va mai avea loc? Pentru că sunteți despărțiți. El are niște probleme în casă sau are o operație sau este bolnav. Ea este... Dacă sunteți căsătoriți, căsătoria va merge foarte bine. Câteodată sunt unele infidelități sau unele neînțelegeri, dar treceți peste. Și repede faceți o călătorie, dar sunt și multe secrete în această relație. Dar familia va continua și va fi bine, relație strânsă. Dacă nu sunteți căsătoriți, nu văd să vă căsătoriți, dar veți merge undeva împreună cu această persoană iubită. Și s-ar putea ca el să se gândească, să se hotărească, pentru că se gândește și la dumneavoastră, se mai gândește și la altcineva, nu știe cu cine să meargă în concediu. Asta pentru unele persoane, nu toată lumea, da? Dar arată o călătorie lungă, sau că ea face o călătorie lungă și el ar vrea să meargă cu ea sau și nu poate. Sau ea îi spune, îi propune și atunci merg amândoi. Imediat vă spun exact. Da, el, călătoria asta este pentru el neașteptată. O călătorie împreună neașteptată. Dar ea va mai face o călătorie departe, lungă, o călătorie lungă. Dar și împreună vor face o călătorie. Dacă sunteți într-o relație cu o persoană de departe, arată că o să vă întâlniți cu această persoană, că această persoană de departe va călători la dumneavoastră sau veți călători la ea, dar are multe secrete, nu este foarte sinceră această persoană. Vești de departe mai puteți primi sau această persoană... Dă vești bune, vești neașteptate, vești bune și s-ar putea să mai fie relații la depărtare care veți avea o întâlnire cu acea persoană, dar va fi doar o relație sexuală, o întâlnire scurtă, o relație sexuală și despărțire apoi. Asta va pentru unele persoane. Eu cum să zic, eu aici nu pot să mă gândesc numai la o persoană, da? Deci eu zic în general. Dumneavoastră trebuie să înțelegeți asta. Deci dacă aveți o persoană de departe și vrea o relație așa, doar va fi doar sexual și atât. Da? Vești de departe, primiți de la persoana asta, parcă vă întâlniți așa în fugă. La faza asta. La cazul acesta. Restul v-am spus. Mai ascultați video odată. Cam asta a fost pentru RAC. Vă mulțumesc și vă aștept la un nou video.